se numește modestie. Fetițelor scumpe și dragi, cunoașteți voi sublima floare și care zburuie nevagi ce strică omului sub soare? De nu le știți, vi le spun eu. Odată bunul Dumnezeu a semănat pe o câmpie flori multe, multe, peste o mie. Dar uneia așa i-a spus, al tău nume e modestie, iar ea pe toate le-a cuprins, le-a strâns între ale ei petale și din atâta câmp întins, ea a format din toate o floare. Acele flori, cele ce-o port pe frunțile senine, cu drept se cheamă fiicele Mariei, iar buruiana aceea vagă, mândrii, cu însușiri urâte, și a cuprins aproape lumea întreagă, de necuratul sunt sădite. Voi preți să nu puneți nici când pe ele, purtați în toată viața floarea modestiei și aduceți-vă aminte de sfaturile mamei când mama va fi dusă pe calea veșniciei.